Și am plecat la treabă. Astăzi avem o lucrare pe calea Cisnădiei în cartierul Arhitecților. Traficul ne ține puțin în loc, dar imediat vom ajunge. Ca să vă faceți o idee, nacela noastră ajunge la oricare dintre etajele acestor blocuri. Și am ajuns la destinație. Și am început treaba. De aici manevrăm utilajul. Totul sigur, simplu și rapid. Și acum scoatem mașina din curte, încă un client mulțumit. Zi faină, la revedere, cu drag, pa, pa!